Am dat drumul în 4K. Hai, mami. Vreau să văd mișcarea pe YouTube. Bă, dacă ai avea, ai dresa-o pe asta. Uite-mă cum stă două. Hai, mami. Faci în viral, Vasile. Îl faci în viral, Mami. muncește, trebuie să muncească, nu? Pentru mâncare, nu, Vasile? Da. Hai că stream de seară videoclipuri. Ca omul, păi da. Dai seama cât de buni dacă se chinuie atât. Bă, poate vine protecția animalelor peste noi. Păi, și ce-i fac? O chinui. Cum să o chinui? Asta e chinuit? Țipirica frumoasă, țipirica frumoasă. Ajută dacă muncim, nu chinuim? Da, da. La 4K, Vasile. Așa, Full frame. așa, mă, bagă botul acolo. Așa, mă, așa. Sus? Dar e grăsună, mă. Mă, dar e grăsună, știi de ce e grăsună? Că... tu îi dai în față, nu? Îi dai o leacă în față. Cuge, da. Da, păi e din ăla... S-a săturat? Are o grămadă aici. Hai, mă. Hai, mami. Păi le dai jos, dă-le. Nu, că e foame și mai vrea. Așa, mă, dă cu lăbuță. Hai, mă, că sunt curios să văd cât ce rezoluții și cât ocupă la 4K filmarea. Țipirica frumoasă. Ia. Te doare mâna. Zic, bă, da, lasă-mă, o doare și pe mine mâna. Țipirica frumoasă, pipizica. Gata, Vasile?